Masajul cu roci vulcanice este cunoscut și sub denumirea de masaj cu pietre calde sau hot stone massage și poartă denumirea științifică de terapie geotermală. Este una dintre tehnicile terapeutice foarte vechi folosite pentru relaxare, echilibrare energetică și detoxifiere. Spre deosebire de masajul clasic, la masajul cu roci vulcanice se folosește un set de roci vulcanice de culoare gri-închis sau negru de diferite mărimi, cu o suprafață foarte fină, ce sunt încălzite într-un dispozitiv special până ajung la temperatura de 40-50 de grade Celsius. Această temperatură nu produce arsuri sau senzații neplăcute, ci doar va provoca furnicături și senzații plăcute pe tot corpul. Masajul cu roci vulcanice este una din tehnicile foarte vechi folosite pentru relaxare, echilibrare energetică și detoxifiere. Spre deosebire de masajul clasic, masajul cu roci vulcanice se realizează cu ajutorul unui set de roci vulcanice de diferite mărimi și cu o suprafață foarte fină, ce sunt încălzite într-un dispozitiv special. Masajul cu roci vulcanice combină mai multe terapii, cum ar fi hidroterapia, adică terapia cu apă, aromoterapia, pentru că în sala de masaj și pe pietrele folosite se aplică uleiuri esențiale aromatizante, și termoterapia, terapia geotermală folosind căldura pietrelor. Toate acestea făcând tratamentul mult mai relaxant, mai plăcut și mai benefic. Pietrele folosite la masaj sunt sterilizate și încălzite într-un dispozitiv special ce le încălzește la o temperatură de aproximativ 40-50 de grade Celsius. Se scot și apoi se ung cu un ulei de diverse esențe. Masorul obișnuiește gradual clientul cu căldura pietrelor, după care se începe aplicarea și masarea cu pietre calde. În timpul masajului, căldura emanată de pietre relaxează profund mușchii, favorizează transpirația, contribuind și la eliminarea toxinelor. Masajul cu roci vulcanice încălzește pielea, permițând astfel absorbția uleiului folosit, încălzește și pregătește mult mai bine musculatura, permițând masorului să lucreze sistemul muscular la un nivel mult mai profund. Pietrele bazaltice au un nivel ridicat de fier și magneziu, acumulând astfel mai multă căldură pe care o dispersează în timp mai îndelungat. Pietrele lucrează acolo unde corpul are nevoie. Dacă într-o anumită zonă pietrele pierd mai repede căldura, înseamnă că în acea zonă există un dezechilibru. Iar când organismul începe să funcționeze normal, temperatura constantă a pietrelor crește circulația sanguină și procesele metabolice la nivel celular și în acest caz, fiecare celulă a organismului va funcționa normal. Când circulația sângelui crește și procesul de detoxifiere al ficatului, rinichilor și a altor organe, acest lucru însemnând recăpătarea echilibrului în organism. După ședința de masaj cu pietre vulcanice, este necesar să se bea mai multă apă, pentru a se reface cantitatea de lichide și săruri pierdută prin transpirație.